Iată Giovanni. Andrei să fie. Dă-mă boule. Dă-mă boule. Andreu, aruncă aparatul ăla de acolo. Faci pune? Bă, ți-a făcut poze? Bun, ce bună. Bă, ce până la pulă. Nu înțeleg, mă. La pulă. Bă, Hai, să-ți distraie rău. am Este, hai, bă, merge poza. termină, iară-te organ. Ia uite. M-am spart, mă, m-am bucat. Bă, Ia, mă. așa mi-e și, bă, nu. Ia, mă. Bă, bă, ce tau, faci singur, paparazzi. Gaură-te. Ma. Bă, de ce zici, nu? Ponele, nu mai știu. Ce vede? Bine. Poneiule. Ia, Bă, mă. tu de bă mai face. Ia, mă. Să mă Ia uite ce bine, lăsă, fii atent. Care-i cu paharul meu? Ăla. Ia mă de aici. Ai pus ceva în el? Da, a pus rău. N-a pus, mă. Cum mai merge buzul la aia? Mă, baba? Bă, termină-te de Se mă acum. filmează acolo la greu.